gata, haide. Și, stimați concetățeni și dedicați, așa se găsește o cameră. Uitați, aruncați și întindeți. Dacă nu este că l-a făcut trebuie, vă ia mama dreagă. Așa, au. Meserie pe cale. Dar nu vrea să iasă. Și cam asta este, că dacă nu se-și minchevește. Priviți. Bă, fițe drecu, închide drecu, vreți să-mi furați meseria, băi, nesimțiți. Închide, bă! Închide, bă!